Salutare sucevenilor! Pe Bucovina TV la Viața în Suceava, Stiv sunt alături de voi. Vremea e răcoroasă, politica e complexă, nu vreau să spun complicată. În orice caz, un lucru e sigur. Guvernul Emil Boc a căzut. Da, acum depinde ce înseamnă acest căzut. Ce se întâmplă în România? Care sunt jocurile politice? Ce urmează să se întâmple? Haideți să aflăm exact ce părere are suceveanul despre toată această trășenie, aș spune eu. Știrile politice le urmăresc când am ocazie. Aha, am înțeles. De ce? Adică există. Ce interes aveți? Interesul este pentru mersul bun al guvernului, care nu există la momentul ăsta. Da, sigur că da. De guvernul de căzut, da? Da. Păi tocmai. Da. De ce? Pentru balamul cu ăsta. Nu? De ce? Pentru că nu mă interesează. Da. De ce? Păi, văd știrile. Direcția României deocamdată mi se pare pe un pas greșit, pur și simplu. E foarte prostă. Foarte prostă. Că din ce cauza? Din cauza se șartă guvernanți, nu? Da. Și lumea de jos trage toate punosea. Toate greutăți. Foarte prostă. Foarte prostă. Foarte. N-aș putea să spun exact. Bună, rea. Deocamdată rea. E foarte... E complicat, rău. Rău e complicat. De căderea guvernului se face vinovat în primul rând președintele României. A intrigat toată politica din țara românească. Nu sunt împotriva dumnealui, dar este vizibil ce se dorește. Băsescu, domn președinte, Traian Băsescu, să face vinovat toate jocurile care le face, el le face. După mine... Mâncărimea între partide. Am auzit și atât. N-am apucat să aflu nimic mai mult. După mine se face căderea guvernului președintele, cu tăci, că vorba aia, l-am votat, dar îmi pare rău că l-am votat. E greu de spus. Nu se poate preconiza nimic. Pasul bun care l-aș vedea eu în momentul de față ar fi faptul că să pună prim-ministru tehnocrat pe primarul de la Sibiu. De acum înainte, PDL-ul trebuie să decadă obligatoriu și trebuie să fie, să facă niște un guvern de Uniunea Națională. Cel mai adecvat lucru care trebuie să fie. Foarte, foarte prost. În ce fel? Adică cum vedeți, știu eu, cine... Unul trage Heisa, unul ceală. Nu o să se schimbe cu nimic, mai mult decât sigur. Am înțeles, cel puțin cât trăim noi, sigur nu. Nu știu. Eu, după mine, așa cum cât m-am uitat, am zis că cel mai bun ar fi Mișa. Am înțeles. Asta. Asta am zis. Nu fac asta, da, nu fac politică. Nu cred că merge nici vremea după guvern, nici cu guvernul după vreme. Da, s-o exact răzit și vremea. Da, corect. Guvernul e ca vremea. Posibil. Okay. Pentru că guvernul oricum e ca vremea. Se schimbă de 4 ori pe an. S-a făcut frigul în felul următor, pentru că ce s-a întâmplat? O da jos de ministrul PDSR-ul așa la poliție și de aici a plecat tot hâra. Că ăla s-a greșit, s-a spus că se face aranjamente cu autobuzele și nu știu și așa, gata, de aici a plecat treaba. Și îmi păstesc că și-au zis, stăile cu se, i-a dat ordinul ăsta, dimite-l. Și l-a dimis. De aici a plecat treaba. Vremea e după politică sau politica după vreme? Eu știu, eu am spus așa, eu nu fac politică. Că-s moșneac bătrân, am 76 de ani, nu. Sunt momente în care ai cam vrea să stai ascuns așa de lume. Cred că așa se simte acum și fostul prim-ministru, Emil Boc. Destul de sigur, tot cam așa se simte și Traian Băsescu.
dar n-ai ce-i face, odată ce ești în horă, trebuie să joci. Lucrurile sunt destul de complicate, nu voi dezbate prea mult problema, în orice caz, dacă doi dintre interlocutorii noștri au spus că vremea are o legătură cu politica, politica e după vreme, guvernul e după vreme, tot așa se schimbe, tot așa cade. Cine știe, poate au dreptate. Dacă aveți idei, păreri, impresii, vă așteptăm pe www.viatansuceava.ro. Pentru Bucovina TV, Viața în Suceava, Steve. Și bă, era o chestie cu regele a murit, trăiască regele. Sponsorii emisiunii Viața în Suceava. Ca să te simți bine în casa ta, ai nevoie de un mobilier de calitate. Vino la Alsace Mod și găsești cele mai bune oferte la dormitoare, biblioteci, birouri, canapele, mese și saltele. Îți oferim consultanță gratuită pentru a face cea mai bună alegere. Alsace Mod SRL vă așteaptă la magazinul Mobila lângă Bucovina, vis-a-vis de finanțe. Super oferta toamnei la Alsace Mod! Living Max la doar 1494 RON și dormitor Eva la doar 980 RON. Interconti, specialistul tău în centrale și instalații sanitare, te așteaptă cu o gamă largă de produse, Calea Unirii numărul 24. Interconti, ți-i recomandăm cu multă căldură. Interconti, un artist. În august și septembrie, la Interconti avem cele mai mici prețuri la centrale termice și pe lemne și super oferte la calorifere, robineți, țevi și accesorii. Interconti, nu uita, e călătoria.